Seara și bine ați venit la evenimentul Temei și Denuire în cultura românească. Numele meu este Sefierul Nicolae și reprezint în această seară Federația Asociațiilor de Elevi de elevi în calitate de președinte. În primul rând, aș dori să menționez că evenimentul cultural-artistic din această seară face parte dintr-un proiect național desfășurat de Federația Asociațiilor de Elevi în perioada noiembrie 2019-mai 2020, intitulat Reperele culturale în educația școlară. Obiectivul acestui proiect este acela de a identifica valorile culturii române care se mai regăsesc sau care lipsesc din educația școlară de astăzi. Proiectul constă în conferințe tematice și în evenimente cultural-artistice de acest fel și se desfășoară în Botoșani, Focșani, București și Cluj. Evenimentul din această seară am decis să-l deschidem cu această demonstrație privind temeiul, dar și șansa de dăinuire a culturii noastre. Am ales să facem acest lucru pentru că acest moment dramaturgic ne poate fi o bună călăuză în redescoperirea adevăratei, veritabilei culturii române. Momentul care urmează este de această dată o incursiune, să spunem, în cultura universală, mai exact în muzica clasică europeană și va urma recitalul de pian al lui Matei Lăbunț. În ceea ce privește următorul moment, respectiv recitalul de pian, cred că invitatul nostru din această seară, care îi mulțumesc foarte mult că a acceptat să fie prezent în evenimentul nostru, respectiv Matei Lăbunț, este destul de bine cunoscut publicului focșănean. Am mai cântat pe această scenă de mai multe ori. El a început să cânte la pian în 2013, îndrumat fiind de doamna profesor Doina Colavini. În prezent, el studiază la București, la Liceul George Enescu de acolo. Matei a avut șansa să studieze pian alături de mari pianiști contemporani. A participat la cursuri de masterclass cu pianiștii ruși Eduard Kunz în decembrie 2018 și Andrei Iev în 2019. De asemenea, Matei participă la numeroase recitaluri în țară. Ultimul cel mai important, cel din mai 2019 la Ateneul Român, în cadrul Uniunii Naționale a Interpreților din România. De asemenea, palmaresul lui Matei a ajuns să fie unul impresionant, el fiind doar în clasa a noua. Mai am încetat câteva dintre premiile internaționale și naționale ale lui. Premiul întâi absolut la ediția 7-a concursului internațional Giuseppe Raciti, Italia, mai 2017, concursul internațional de interpretare muzicală George Georgescu, Turcia, mai 2018 și 2019, concursul național Margareta Stelian, martie 2019. În această seară, Matei va interpreta trei piese. Prima este de Johann Sebastian Bach, suită franceză numărul 3 în si minor. Apoi următoarea piesă Mozart, sonata K332 în fa major și va încheia cu Rachmaninov, preludii opus 23. Îl invit pe Matei Peseru. Thank you.